Alo? Bună, Bursucu sunt. Bună! Suntem în direct, te pup. Vai, vă pup și eu. Fii atentă, nu știam nici eu, dar nici el că o să te sun. Dar mi-a venit ideea așa, în timp ce vorbeam cu Ionuț, și să știi că s-a panicat puțin și de asta vrem să lămurim lucrurile așa de la început. Ce întrebare a fost pusă? Oana, l-am pus să se uite în ochii mei și l-am întrebat așa: Ionuț, la ora asta la care noi vorbim, Oana este însărcinată? Și răspunsul ei a fost: nu cred. Și a zis că dacă îi ascunzi asta, te iubește mult și te respectă, dar o să fie puțin supărat. Dar eu vreau să-i fac o surpriză în momentul în care va fi. Și în momentul în care... Să știi că el s-a liniștit acum când ai spus va fi, a făcut un... Ok.